Gata, începem? Bueno. Buenos días. Buenos días, señorita. Estamos aquí en un pueblo muy bonito y bastante antiguo de Cantabria, que se llama Comillas. Palacio de Sobriano. Palacio de Sobriano. Sobriano. Nu înțelegi ce dracu. Așa. Este era un marqués Adică era un marchis muy bien hecho y derecho și drept. Eu traduc guapo, bastante guapo. Las mujeres estaban enamoradas de él. Îl vreau. Bueno, pero está debajo tierra a 2 metros, por favor. Dar avea 2 metri, era prea mare. No, que está bajo tierra. Tonta. Ha tenido unos 7 hijos. Gata. Avea 7 fii și De gata, la cualquier revedere. casa. De cualquier... Aranjează calea mea. Da, mă, Anita, e rec. Filmează-mă, ta. Nu, dar nu e nevoie. Banca lui Tantiana ai filmată. Uite, asta e, ba da. Drum așa, știi? Uite și porțile astea, da. Să vadă ea acolo, știi? Când n-are ce face, să plimbe. În virtual, știi? Se plimbă virtual. Aici mi-ai zis, iau în dreapta. Aici mi-ai zis, iau în dreapta. Am dat-o în dreapta. Iau unde fi. Tu ai zis totul de acolo. Nu, da, acum ai zis. Tu nu înțelegi că dacă o iei, de exemplu aici, dacă o iei înainte, o ocolești tot parcul Uite ăsta, salita unde îi zice. Încolo. Nu cum ai pus să o iau încolo. Cu așa mi-ai zis, iau în dreapta. Uite salita unde. Vezi? Hola, ¿cómo estás? Bien. ¿Qué? Sigue con lo tuyo. Sigue con lo tuyo. Tú con lo tuyo. Uite, babe. ¿Qué papi? Te doy. ¿Quién te ha dicho? Mira, vieja. Eu te-o dai Eu Te doy. glumesc. cu abia ridicat de jos. Nu te pases, eh? Că sunt un moci. No te pases. Nu te pases. Și asta Da, am vrut să mă uitat pe ea și bine, am luat cu televizorul. e interesant. Nu mă bine, ai stricat tot filmul. Eres una vaca. Eres una vaca, tu también. Déjale. Ei, spovedanie? Ceva? Te spovedești Ce ceva? spovedanie? Am păcătuit, Doamne. And the boss is a cat named Joe. He wears a red